Bună seara tuturor! Săracuș Daniel pe vlog, cum zicea Montana. Băi, seară bună, ce să vă spun? Bă, mai ieftine cărțile ca țigările. Să fiu al dracu, dacă nu mă face să renunț la cultură. Acum toți, în ultimul timp, citim pe internet, citim TikTok-ul, citim Facebook-ul, citim Instagram-ul. Da, mai mult stăm toți, butonăm TikTok-ul, chiar stăteam azi cu un prieten și îl tot făceam așa și zice, și tu ești disperat de internet? I-am zis, nu, eu sunt agitat, sunt supărat de necazurile mele. Bă, sunt la în față, la Kaufland, am venit să-mi iau niște cărți. Am luat astăzi, m-am găsit iar cu cineva, cu niște prieteni, am avut o zi într-un fel foarte încărcată, în situația în care mă aștept ca astăzi să fie ultima zi de libertate, în seara asta, și probabil mâine seară pe vremea asta să fiu într-un pat de penitenciar. E dureros să spun lucrul ăsta, dar într-un fel să știți că sunt resemnat și nu sunt resemnat la 3 cartoane de țigări și 600 de roni în buzunar, da? Sunt resemnat în situația în care puteam să fiu în altă situație, adică să fiu în continuare, să zicem, la GSR, nici măcar la închis, să fiu un refuz cu nu știu ce abuz, și tot așa, adică într-un fel te resemnezi în situațiile în care îți dai seama, poate nu că nu meritam asta, bă, toți merităm ceva mai bun, dar ținând parte că suntem în România, stați mă așa că am văzut un amoră, să-i dau și lui 10. Băi, vină cu vină cu ia și ia-ți o pâine. Când vrei, vă dau proste la bani. Mergem și noi la fapte. Mergem și noi la... Faci fapte. De unde ești? În Călăraș? Călărășean, de-al nostru, după accent, da. De la unde? De la Focșani? De unde? Bravo. Hai, sănătate. Am dat, bă. Merita mai mult, dar... Ce să mai... Da, mă Răzbu, mă vede. Da, mă gândesc să-și iau o pâine acum, dacă tu vrei să-ți iau vodcă. Ce dragă, îi dădeam și vodcă. Da, mă rog, nu-i dădeam și vodcă, dar... Ca și mie, pe mine m-a ajutat lumea în alte situații. Bun, în situația în care, într-un fel, sunt resemnat, toată lumea trebuie să înțeleagă din jurul meu, de la familie, la prieteni, la toată lumea. Dacă mai există prieteni care să sufere pentru tine, pe unul știu care suferă, poate doi. Acum, nu știu cât de mult suferi, dar să știi că pe mine mă sperie suferința cuiva și e greu rău de tot să ai pe cineva care, într-un fel, poate nici el nu conștientizează ce l așteaptă în viață de acum încolo, 3, 4, 5 ani de acum încolo la pușcărie. Până la urmă, pușcăria nu e un capăt de țară, de la pușcărie te întorci, de mormânt nu. Băi, revenim din nou la aia. Am venit astăzi mare lucru n-am făcut. Hai că până la subiect, hai să vă relatez puțin. Mare lucru n-am făcut, probabil și pe sistem nervos. Mie îmi place să mă destăinui și pe sistem nervos. N-am putut să fac multe lucruri. Și o să vă spun de ce n-am putut. Mamă, ce cafea proastă face. N-am putut să fac multe lucruri pentru simplu fapt că creierul are prea multe informații acumulate. Fă-ți bagaj, strânge, bagă, unde bagi, unde te duce pe cursă, îți ia tot bagajul, nu ți le ia slobos. Turba de cap. Du-te stânga, cumpără țigări, vină înapoi, ai luat prea multe țigări, prea puține, și tot așa. Acolo trebuia prea multe lucruri, prea puține. Tot ceea ce vedeți voi acolo, în gențile alea, când începi să le așezi și să le alea, îți dai seama că respectivele lucruri nu ți ajung probabil nici măcar 3 luni. Adică e nimica toată. Dar în situația în care ești la pârnaie, e aur. Adică e aur și la propriu și la figura, mai ales dacă te mai duci și tu cu un carton de țigă, cu 2-3 milioane, 2-300 de roni la pușcărie și lucrurile alea, banii respectiv ai de un telefon. Când am eliberat să mor dacă aveam nici bani în cont. Să mor dacă aveam nici bani în cont. Să murdar de la grătar. Am făcut azi un grătar, mi-am vidat niște carne,
Mi-am prăjit aseară niște carne, mi-am prăjit familia niște carne, mi-am vidat-o, am făcut azi un grătar la fel, să nu mă duc din prima să mănânc salamuri și alea. Mai am luat niște mezeluri. Acum, într-un fel, sunt împăcat, dacă pot să zic sufletește, nu sunt, da, într-un fel. Și ca să ieșim pe o notă optimistă și amuzantă, tipul meu de vlog, am venit să iau cărți. Am venit la cărți, te face să spui nu culturii. Am intrat înăuntru, vezi, ajungi să consideri că națiunea ne vrea proști, nu ne vrea educați ca să putem fi manipulați ușor. M-am dus și am început să mă uit pe raftură ăla. Nu eram la o bibliotecă, nu eram la bibliotecă, la un magazin de cărți, chiar nu știu unde vinde ăștia la shawarma, la un KFC. Și m-am uitat eu pe acolo, 70 de roni, 80 de roni. Am zic, ce dracu, măi, 25 de roni un pachet de țigări. E mai scump ca acciza la tutun, carte. Cu Chiucuvaia am reușit să găsesc niște prețuri acceptabile, deci am luat cărțile în funcție de buget, nu de funcție de ce mi-aș fi dorit să citesc. Am cumpărat cartea imediat. Pierdut în cartierul spaniol, dar nu trebuie să o luăm așa, trebuie să o luăm altfel. 37 de roni, cele mai frumoase versuri și cuvintele scrie fratele nostru, cum îl cheamă, Heidi Godrich, în fine, cumătrul nostru a fost cu noi la greu, e păcat să dăm banii la alții, la dușmani. Și am mai luat un băiat pe lista lui Moș Crăciun, la fel, preț acceptabil, 47 de roni, deci gândiți-vă că și plus o integramă, nu am mai făcut de mult, asta e pentru, punem mediu, în fine. Deci, ia gândiți-vă ce înseamnă 10 cărți. 10 cărți înseamnă 4 milioane și ceva, 5 milioane, la 6, 7 milioane, 10 cărți. Da? Deci nu vă mai plângeți de tutun, nu vă mai plângeți de cafea, pentru că un pachet de țigări care e moarte, și eu sunt un fumător care fumez rare ori un pachet pe zi, un pachet de țigări la marca care o fumez eu, King, e 25 de roni. 22,50, pardon, nu 25, 22,50. Deci, un pachet de țigări 22,50 și o carte 660 de roni, 70 de roni, 80 de roni. Bă, mai bine mă apuc de țigări și de flotări decât mă apuc de cărți. Că e prea... Nu am bani să devin inteligent. Nu mă lasă bugetul să fiu educat. Că nu-ți permiți, mă, cum ești tu educat în morții mătii? De unde ai tu bani să fii educat? Vezi? Nu mă luați că tipografie, că hau, că miau, că drepturile de autor, că vrăjeală. Pe net o citești gratis, iar la tipografie dai 800 de mii. Dă-vă văd acolo de carte, e prea scumpă. M-am rămas dezamăgit. O să mă pun să scriu cărțile mele, să nu mai citesc cărțile lui alții. Bun, ăsta e Globul de azi. Vă salut, vă urez o seară plăcută și probabil ne vedem mai târziu pe live. Numai bine.